Există o comisie la fel de exigentă ca și celelalte comisii care am avut de-a lungul anilor. Vă rog să-mi permiteți să citesc comisia. Deci, conducătorul, domnului profesor Costache Silviu, este profesorul dr. Cucu Vasile, care, din câte știu eu și din numărătoarea care am făcut-o, are cel mai mare număr de doctori în domeniul geografiei umane. Deci numărul ăsta crește astăzi, să sperăm, cu încă o cifră. În comisie fac parte domnul profesor Necut Silviu, prodecanul de la ASEI și în același timp membru al comunității universitare bucureștene, Universității din București și, știți dumneavoastră, prieten al nostru și frecvent membru în comisiile în facultatea noastră. De asemenea, este o noutate, dar să sperăm că ea se va transmite și la alte vedeți. Domnul Vergati Radu, referent oficial din partea Universității Valahia Târgoviște. Și domnul profesor Erdeni George, care este șeful Catedrei de Geografie Umană și colegul de vis-a-vis al domnului Păstrătis. Cred că emoțiile s-au risipit și să dăm cezarului ceea cezarului, să ascultăm domnul Costache Silviu într-un timp de vreo 6-7 minute, să reprezinte principalele probleme care dânsul le urmărește, le-a urmărit și probabil că le va urmări asupra evreilor din România. Umană reprezintă o preocupare mai veche a mea. Am lucrat la acest subiect timp de 9 ani de zile și lucrarea de licență a fost analizată tot pe aceeași temă. Este destul de greu de acoperit un astfel de subiect, de cuprins într-o singură lucrare o asemenea problematică deosebit de complexă, însă și de la început, din 1996, când am început să lucrez la această teză, m-am lovit de un element foarte important, motivația alegerii temei respective. Mi-am permis să vă prezint foarte pe scurt, într-un prim slide, câteva dintre elementele care m-au motivat să aleg o astfel de lucrare. După cum vedeți, este vorba de o motivație științifică, o motivație didactică și, de ce nu, o motivație personală, deși nu sunt evreu, sunt mehedințean la origine, totuși am fost fascinat de această etnie. În afara motivației, am crezut că este deosebit de interesant reliefarea scopului unei astfel de lucrări și aș vrea numai să semnalez, să subliniez anumite elemente și anume am plecat de la necesitatea conturării unei imagini cât mai complete a etniei evreiești și complete asupra acestei etnii. De asemenea, după cum o vedem imediat în lucrare, am încercat să schițez, poate să fundamentez de mult spus, dar să schițez un concept referitor la etnie și la etnic din punct de vedere geografic, pentru că în literatura românească nu am regăsit foarte multe surse în această direcție.
În demersul meu am folosit o serie de resurse, dintre care sursele de informare atât de cabinet cât și de teren mi-au permis adunarea unei informații deosebit de vaste. Am trecut numai câteva biblioteci pe care le-am vizitat și în care am studiat între anii 1994 și 2003, iar ca deplasări pe teren aș remarca interviurile pe care le-am luat la diferiți lideri evrei ai comunității evreiești, la Iași în anul 2000, vara anului 2000 și la Cluj-Napoca în anul 2002, vara anului 2002. Toată această informație a fost extrem de vastă. Mi-am permis și am considerat că este deosebit de interesantă o tipologizare a surselor de informare și anume am putut construi practic 6 mari categorii de surse de informare. Documente și înscrisuri originale, în care aș evidenția atât o serie de jurnale de călătorie, documente de cancelarie, documente neprelucrate, circa 4.000 grupate în mai multe culegeri de documente. Nu am trecut decât 2. Izvoare și mărturie referitoare la evrei din România și legături izvoare statistice pentru Transilvania. De asemenea, în lucrare am folosit foarte multe studii și lucrări științifice publicate în țară și aici aș vrea să remarc un singur element. Pe lângă lucrările istorice, sociale, economice, am regăsit 2 categorii de surse geografice, surse specifice referitoare la evrei din România și surse geografice generale referitoare la structura etnică a populației din țara noastră. De asemenea, hărțile etnografice mi-au fost de un real folos și aș vrea să semnalez aici un element foarte interesant care discutam în presare cu lucrătorul de doctorat. Există 2 mari categorii de hărți etnografice folosite în această lucrare. O categorie referitoare la, deci hărți etnografice referitoare strict la probleme legate de evrei și aici aș remarca lucrarea lui Alden, o vedeți în stânga, de fapt oferta lucrării lui Petre Coteț, care citează pe Alden, și harta referitoare la proporționalitatea elementului mozaic din 1899 în România, dar și a 2-a categorie, hărți etnice generale cu structura etnică a României, foarte multe. Cine se va da la bibliografie va regăsi această informație. Cele din dreapta. O altă sursă folosită a fost reprezentată de lucrări publicate în străinătate, de regulă în Israel, în SUA, în Franța, în Marea Britanie, fotografia, mulțumesc. De asemenea, și în enciclopedie am folosit foarte multe, în special pentru capitolul referitor la originea și vechimea populației evreiești din România. Mulțumesc, fotografia. Dar și o serie de statistici generale, numărul 6, statistici generale și particulare referitoare la evrei, dar și la structura etnică a populației României. Înapoi. Prezentarea lucrării am schițat-o vrând să subliniez 2 părți, componente fundamentale. Înapoi, vă rog. Deci, este vorba de partea întâia. Se pare că avem ceva probleme. Nu acolo. Nu partea întâia. Și la capitolul de concept etnic. Se poate observa că partea întâia este structurată pe 6 capitole, partea a doua este structurată pe 3 capitole, capitole pe care am considerat că este absolut necesar să le tratez pentru a forma o imagine reală a populației evreiești din România. Înapoi, vă rog. La conceptul de etnie, aș vrea să subliniez faptul că am considerat necesar pentru a înțelege inclusiv geografic o etnie, componenta populației României, este bine să analizăm în primul rând terminologia, importanța etnicului în cadrul populației și, bineînțeles, mi-am permis să schițez o schiță, îmi scuzați cacofonia, referitoare la componentele etnicului, cele 3 componente, componenta fizico-anatomică, socio-culturală și psihocomportamentală, care tratează în capitolul respectiv pe circa 26 de pagini acele elemente specifice populației evreiești cu trimitere teritorială și spațială. Am înțeles o legătură între procesul
de creștinare a populației românești și prezența unor anumite elemente iudaice din perioada respectivă următoare. Folosind acele informații, mi-am permis trasarea unei hărți a principalelor fluxuri de Hristos și un al doilea flux legat de prezența legiunea 13-a Gemina. Vedeți, cea mai nordică localitate este localitatea Ilișoa din județul Bistrița Năsăud. Până acolo s-au găsit urme ale prezenței evreilor în perioada Antichității. Următoarea. Capitolul 2 se referă la caracteristicile prezenței evreilor și am delimitat 3 mari caracteristici: geoistorice, socioeconomice și geopolitice. În categoria caracteristicilor geoistorice, vreau să atrag atenția asupra elementelor geografice, sunt prezente și elementele istorice, bineînțeles, dar aș vrea să atrag atenția asupra elementelor geografice și anume celor legate de demografia etniei respective în perioada atât veche, cât și în perioada modernă și actuală. De asemenea, caracteristicile socioeconomice sunt grupate în 2 mari categorii, și anume caracteristici sociale legate de comunitatea evrească și de structurarea acesteia. Este foarte interesantă, pentru că 20 de pagini sunt dedicate comunității evreiești. Și caracteristicile economice, aș vrea să remarc faptul că în anumite domenii, comerțul de tranzit, finanțele, arendarea, evreii au deschis practic drumul fiind primii care au inițiat astfel de activități pe teritoriul României. Vedeți ultima linie de jos, supraviețuire prin caritate și nu prin caritate. Este o trăsătură a populației evreiești. Cred că și poporul român ar trebui să învețe ceva din acest lucru. Următorul slide. Caracteristicile geopolitice. Am încercat totuși să nu intru în geopolitica prezenței evreilor în teritoriul românesc, pentru că este o problemă foarte complexă, ca să nu zic delicată, și extrem de greu de abordat. Aș vrea numai să subliniez faptul că evreii din România au avut o capacitate și o stipulare a momentului istoric foarte bine structurată. De asemenea, accederea în perioada Evului Mediu spre funcții importante la curțile domnești, românești, au asigurat protecție comunității evreiești. Este o modalitate de a întări poziția în ansamblu a comunității prin diferiți reprezentanți. De asemenea, tot aici se include și lupta pentru emancipare, finalizată prin apariția mișcării sioniste la mijlocul secolului XIX și, de asemenea, implicarea în anumite momente importante în istoria țării noastre. Aveți câteva citate pe slide. Următorul. Capitolul al 3-lea se referă la fazele și căile de pătrundere a populației României pe teritoriul țării, a populației evreiești pe teritoriul țării noastre. Este practic inima geografică a primei părți a lucrării. De ce? Pentru că pe lângă delimitarea celor 3 faze, care sunt caracteristice, dar și diferite între ele, mi-am format o imagine asupra spațialității și asupra pătrunderii axelor pe care au circulat evreii de-a lungul Evului Mediu și în perioada modernă și contemporană. Aș vrea numai să punctez un singur lucru. Știți cu toții că evreii au fost prezenți în primul rând în Moldova, cele mai vechi datări ale prezenței în Transilvania. De asemenea, în Moldova, cele mai vechi datări sunt legate de prezența caraiților, acei neduțători ambulanți, sub protecția Imperiului Otoman. Evreii au avut o mare aliat în sultanii de la înalta poartă și, de asemenea, am stipulat pe câteva pagini rolul axei Siretului în penetrarea în Moldova. Următorul slide. Sper că mă încadrez în cele 6 minute cu Numai introducere. Numai introducere, da. Cea de-a doua fază majoră. Deci vă rog cea de-a doua fază majoră. Da, se pare că am trecut deja de cea de-a doua fază majoră. De asemenea, o serie de schimbări de fluxuri de penetrare, nu numai fluxul nord-sud prin Moldova se menține, se dezvoltă, dar mai ales parte, și aici, într-o discuție cu conducătorul într-o seară, remarcam totuși activitatea de păstori de oierita evreilor maramureșeni. Dar să revenim, este o perioadă deosebită pentru evreii din România și aș semnala faptul că în țara românească apar fluxurile pe direcția est-vest,
și gruparea lor în anumite orașe care încep să devină importante pentru evrei. Am semnalat numai Craiova, capitala Văniei, bineînțeles, dar și orașul Strehaia. Multe de spus despre Strehaia din acest punct de vedere. Următorul slide, vă rog. Cea de-a treia etapă, cea de-a treia fază, aduce nou un singur element. Este vorba de procesul de sedentarizare urbană primară prin apariția și dezvoltarea târgurilor și târgușoarelor. Academicianul profesor Victor Tufescu are un articol interesant, dar și Schwarzfeld, un cercetător istoric evreu, are la fel un studiu foarte interesant. De asemenea, există o serie de menționări statistice care încep să se țină și referitor la evrei. Probabil în Transilvania se sesizează importanța deosebită a prezenței evreilor în această regiune. Și de asemenea, apropo de Transilvania, se observă o creștere masivă a numărului evrei în 1772-1774. De ce? Răspunsul este simplu: Maria Tereza, 1774 și toată legislația legată de ei. Vă rog, următorul slide. Mi-am permis să conturez un tabel, o bază de date referitor la această problemă și dacă vă uitați pe graficul alăturat, creșterea este aproape exponențială. De ce? Pentru că fluxurile evreilor pe teritoriul României au fost în primul rând condiționate nu economic, ci politic. Este o prima afirmație pe care ne asumă în totalitate. Următorul slide. Capitolul 4 se referă la evoluția în secolul XIX. Secolul XIX este cântecul de lebădă în istoria evreilor pe teritoriul României. De ce? Pentru că este vorba de o evoluție demografică atât cantitativă, o creștere majoră de la 1803 până la 1899, dar și de o transformare calitativă fundamentală. Am făcut o diferențiere între cele trei provincii istorice românești. De ce? Pentru că există specificuri teritoriale total diferite între Moldova, Transilvania și țara românească. În cazul Moldovei, aș vrea să remarc, în primul rând, studiul de care aminteam al profesorului Victor Tufescu. Dacă vă uitați cu atenție, profesorul Tufescu calculează un ritm mediu anual de creștere a numărului de târguri care apare în Moldova pentru toată perioada 1803-1899 și valoarea maximă se poate observa este între 1831-38, în 7 ani de zile, media este de 3 târguri pe an apărute nou. În aceste târguri, bineînțeles că evreii erau majoritari. Uitați-vă, vă rog, la cazul cu Cecea în 1832, 86% din totalul populației târgului respectiv era reprezentată de evrei. Un proces de sedentarizare urbană care nu mai este regăsit la nicio altă populație de teritoriul țării noastre. De asemenea, apar o serie de probleme legate de concentrarea evreilor în orașele mari, în orașele de reședință de județ și în târgurile din Moldova. Mi-am permis să fac două cartodiagrame. Cea din stânga reprezintă evoluția numărului evreilor în reședințele de județ, cea din dreapta în târgurile din Moldova. Vă rog numai să semnalați cazul Iașului, pe cartodiagrama din stânga, și cazul Iașului și a celorlalte două județe de la nord, în speța Botoșanului, în care evrei încep să se concentreze masiv în secolul XIX în arealele mai dezvoltate urban. Este și o condiționare economică, la urma urmei, această localizare. Nu prea se duceau la sate, aveau nevoie de viață, de desfacere. Următorul slide. În Transilvania avem o cu totul altă situație. De ce? Pentru că acolo avem, practic, o altă împărțire administrativ-teritorială. Avem două entități statale deosebite. Nu sunt entități statale, dar sunt entități administrativ-teritoriale foarte importante, care funcționau independent una de cealaltă. Este vorba de Marele Principat și de Partiu. Partea de vest și partea de nord a Transilvaniei. Ce este important pentru aceste regiuni? În primul rând este vorba de un flux major de la nord la sud, deci inclusiv din partea nordică a Partiului, din Maramureș, Satul Mare, spre centru și spre sudul Transilvaniei, actualele județe Sibiu și Brașov, dar și un flux legat de scurgerea pe direcția nord spre sud-vest, în special cu țintă de localizare Banatul. Aș vrea numai să urmăriți în acest grafic. Am folosit niște culori asemănătoare pentru Maramureș și Satul Mare și pentru Banat. De ce? Tocmai pentru a scoate în evidență această compactizare, această orientare. De ce Banatul? Pentru că era vorba de Timișoara.
De ce partea sudică? Pentru că Alba Iulia era un oraș foarte important pentru evrei, așa cum am văzut din perioada anterioară, dar și Sibiul începe să capete o importanță din ce în ce mai mare pentru comunitatea evreiască. Următorul slide. Țara românească prezintă o altă caracteristică. În primul rând este vorba de o evoluție mult mai temperată, nu mai este zbârnirea aceea din Moldova, dar ceea ce este foarte interesant, creșterea cea mai mare, după cum se observă și din figura 15, apare după unirea celor două principate. De ce? Dispar granițele și pot circula fără nicio problemă în căutare de noi piețe de desfacere. Era vorba de comercianții evrei în primul rând. Graficul, harta, schița, cartul diagrama, pardon, reflectă practic, dacă urmăriți culoarea roșie, reflectă practic drumul parcurs de evrei în țara românească. În prima parte, deci în partea central-estică, Muntenia, urmează linia orașelor de sub munte, pe când în partea a doua, Moldenia, nu se mai duc sub munte, în orașele de sub munte, ci se localizează în actualul județ Dolj, în capitala României, în Craiova, ajungând însă, urcând un pic, ajungând până la Drobeta, Severin. Următorul slide. Capitolul 5 se referă la evoluția în secolul 20, o cu tot o altă problemă. Deși rădăcina evoluției din secolul 20, evoluției demografice, bineînțeles, dar și sociale și economice, se regăsesc înfipte undeva pe la mijlocul secolului 19, totuși secolul 20 reprezintă cu totul altceva. Este vorba atât de o diferențiere între prima jumătate și a doua jumătate a secolului, dar este vorba și de o serie de fenomene diferite pe care le regăsim în prima jumătate, în cele trei provincii care formau ulterior România, inclusiv România Mare, și după 1948, în a doua jumătate a secolului 20, o uniformizare a evoluției demografice și a repartiției teritoriale pentru evrei din România, după 1947 România intrată pe calea socialismului. Element pe care vreau să-l aduc la cunoștință, în afara condiționărilor pe care le-am trecut sus pe slide, foarte multe dintre lucrările pe care le-am regăsit în multe biblioteci nu puteau fi folosite pentru analiză științifică reală. De ce? Pentru că în această perioadă, începând undeva chiar din ultimele 2 decenii ale secolului XIX, apare un curent care simțea prezența evreilor în România ca o dublă amenințare. Termenul luat prin invazia judănească nu este al meu, în cele care eu urât, știu, e peorativ, dar așa este scris în presa și în lucrările din perioada respectivă. Care erau cele două elemente? În primul rând, creșterea numerică foarte mare, explozivă din secolul XIX a generat în sufletul românilor teama că vor fi practic preluați, ca să zic așa, între ghilimele, de către o populație foarte dinamică, nu atât prin elemente de natalitate și de spor natural, cât prin elemente de migrație, de imigrare. Și a doua chestiune, o să vedem în partea a doua a lucrării, o serie de profesiuni, de ocupații în care românii nu erau foarte bine reprezentați, au fost preluate ușor, ușor, treptat, treptat, de către populația evreiască. Mi-am permis să vă înfățișez tabelul 33 din presă, în care prezint două surse comparative, antagonice. În primul rând este vorba de recensământul din 1930, recensământul oficial, care semnala circa 728-730 de evrei, și o a doua sursă, tabele statistice pe naționalități, în 37, unde sunt înaintate circa 1.900.000 de persoane care aparțin de etniei evreiești. Diferența de 1.200.000 nu poate fi explicată în mod real științific printr-o evoluție în 7 ani de zile. De ce? Pentru că chiar dacă migrările, deci imigrările au fost destul de puternice, nu putea să se tripleze populația aproape în numai 7 ani de zile. Deci este vorba de o încercare de punere pe tapet a unor elemente care să justifice ulterior niște acțiuni, inclusiv din punct de vedere politic. Următorul slide. Inclusiv geografic și teritorial, despre poporul român și despre evrei din România. Nu este o afirmație a mea, vă rog următorul, atât. Este vorba de un citat al unui autor, un cunoscut, binecunoscut, autor evreu, emigrat în Israel, Baravi Israel, domnul Microsoft probabil știe, care spune într-o lucrare a sa referitoare la migrările evreilor, la plecările evreilor din România, faptul că poporul român nu a avut niciun amestec. Și, într-adevăr, realitatea istorică aceasta este.
vedeți grupate câteva informații referitoare la acest proces masiv de imigrare. Următorul slide. De asemenea, în această transformare a evreilor în secolul 20, în prima parte, elementele nataliste de vitalitate a populației evreiești au jucat un rol deosebit de important. Iată, mi-am permis două grafice prin care am înfățișat descreșterea natalității și a mortalității pentru evrei cu roșu și pentru celelalte populații ale României cu verde și indicele de vitalitate pe care l-am calculat și l-am justificat în lucrare, ținând cont de numărul de copii per femeie fertilă aparținătoare populației evreiești și aparținătoare celelalte populații din România. Vă rog să vizualizați, să vedeți, descreșterea după 1924 este aproape o prăbușire. Următorul slide. De asemenea, apar și dereglări în structura pe grupe de vârste și sexe. În 1942, situația, deci cartodiagrama din stânga, raportul între cele două sexe, masculin și feminin, se prezenta identic ca în cartodiagrama pe care v-am învățat-o. Și uitați-vă, deși procesul începuse să se simtă, să se facă prezent, în 1942, piramida pe grupele de vârstă era încă foarte viabilă. Uitați ce s-a întâmplat în 92. Deci este chiar un exemplu tipic care poate fi folosit la un curs de geografie a populației, care să justifice cele două mari categorii de piramida a vârstelor. Următorul slide. A doua jumătate a secolului, și celălalt, mulțumesc, prezintă o uniformizare a evoluției și anume o involuție demografică a populației evreiești. Vă rog să vizualizați numărul de evrei din 56, 66, 77 și 92, o scădere drastică, scădere datorată atât emigrărilor de data aceasta, peste 300.000 de evrei emigrați în Israel după 1947, este o cifră extrem de mare, dar și în lucrare mi-am permis să întocmesc o etapizare a migrațiilor și o analiză a structurii profesionale și pe grupe de vârstă a migranților. Foarte importantă, mai ales pe grupe de vârstă. De ce? Pentru că dacă migrează populația tânără peste 30 de ani, natalitatea și fertilitatea s-au cam lichidat. Situația din 66, situația din 77, dacă vă uitați la scara trecută, o să vedeți că am fost obligat să schimb și scara. Dacă aș fi folosit scara din 66, erau doar niște puncte, niște cercuri. Dimensiunea cercului respectiv reprezintă numărul de evrei în județul în cauză. Următorul slide. Situația în 2002. Deci în 92, aș vrea numai să vă îndreptați atenția asupra graficului din dreapta. Cu verde este populația de peste 60 de ani, de 60 de ani și peste. Uitați-vă, nu se văd procentele. De la 48% în 77, numai 15 ani de zile, această populație a depășit 64%. Deci imaginați-vă ce creștere a ponderii populației de vârstă a treia în numai 15 ani, modificări extrem de violente, aș putea chiar să spun. Următorul slide din 2002. Situația în 2002 este o situație de involuție, un regres demografic clar, tipic, aș spune chiar clasic. De ce? Pentru că în prezent există mai puțin de 5.900 de evrei, 5.170, care reprezintă numai 0,02% din populația totală a țării. Nu numai că avem o scădere, ci avem și o schimbare teritorială a spațialității repartiției evreilor pe teritoriul țării noastre. De ce? Moldova, arealul clasic al prezenței evreilor, a fost detronată de Banat. Și în special este vorba de județul Timiș, de județul Bihor, Arad, dar și de județele din interiorul Transilvaniei, Cluj și Mureș. Județele din Moldova nu numai că au căzut pe locul 2, dar s-au schimbat și ca pondere între ele. Nu mai este vorba de Botoșani, nu mai este vorba de Dorohoi, Iașiul s-a păstrat, datorită prezenței orașului Iași, municipiului Iași, dar apar județe precum Neamț și Bacău, care dețin ponderi mai mari de evrei decât județele clasice din secolul XIX sau prima jumătate a secolului 20. O concentrare în...
vă dau numai o singură cifră, 97,2% din populația evrească în prezent, în această zi, este localizată în orașele României. Diferența aparține mediului rural, care cât este? 2,8%, ceea ce este aproape nesemnificativ. Vă rog să urmăriți, să vizualizați piramida vârstelor din anul 2002. Spune tot. Deci viitorul acestei etnii este pus chiar sub semnul întrebării din punct de vedere fizic. Următorul slide. Partea a doua. Mulțumesc. În partea a doua, dedicată aspectelor socioeconomice, mi-am permis să fac o prezentare pe circa 50 de pagini a elementelor sociale, specifice, chiar culturale, chiar psihologice ale evreilor din România. Am avut astfel un prim capitol în care am tratat instituțiilor menționate în ultimele două rânduri de pe slide, Hahambășia, Marele Rabinat, Rabinatul și Staroștenia, dar și am considerat că este interesant să acord câteva pagini mișcării hasidice. Hasidismul a fost un element foarte important pentru evrei din România. Următorul slide. De asemenea, avem un capitol destinat condiționărilor social-economice. Următorul slide. Însă, inima părții a doua a lucrării, inima geografică a părții, este reprezentată de capitolul 3, tipuri de activități specifice, o analiză de geografie economică care a semnalat diferențierile teritoriale și temporale ale prezenței evreilor pe teritoriul României, începând cu Evul Mediu, și o să vă rog să rețineți ultimul rând, prima rețea comercială continentală din lume, viabilă și marcată prin documente, aparține evreilor din România, de pe teritoriul României, plecând de la documentele pe care le-am cercetat la Centrul pentru Studii Istoriei Evreilor din România, dar și la Biblioteca Congresului din SUA, din Washington DC, mi-am permis să schițez această hartă a principalelor rute comerciale în Evul Mediu. Ce putem observa? Rute principale, rute secundare. Cele secundare nu sunt secundare deloc, sunt mai puțin principale. Uitați ce frumos se structurează calea Moldovei și calea Valahiei, legătura cu Istanbulul, dar și legătură cu peninsula Crimea, legătură cu Ungaria. Totul pleacă din Polonia, Galiția, dar și mai departe, uneori chiar din țările baltice. Interesant este trecerea Carpaților. Carpații au reprezentat porți de circulație pentru evrei de-a lungul istoriei și activitatea financiară bancară, deosebit de importantă pentru România secolului XIX, activitatea de arendare, și o să vedeți ceva mai târziu o cartodiagramă care spune foarte multe lucruri, dar și activitățile meșteșugărești, promotoarele acelor meserii înalt intelectualizate pe care le regăsim la evrei în a doua jumătate a secolului XX, următorul slide. În perioada modernă și contemporană are loc o transformare, o metamorfoză a ocupațiilor principale la evrei. Mi-am permis să reliefez cu situația din Transilvania în prima jumătate a secolului XIX, dar o să vedeți imediat și o situație ceva mai recentă. Dacă vă uitați jos la legendă, cea mai mare pondere în perioada respectivă era deținută de fierătorii de Rahim, Cărciumari și Hangi, dar și de negustori și comercianți. Cu cât mergem în timp, apare o transformare, o disipație teritorială, o creștere a importanței Maramureșului, și o să vedem la sfârșit o altă chestiune, dar și a zonei sudice, și de asemenea crește ca pondere, reliefat cu albastru, meseriașii și meșteșugarii, dar și agricultorii. Următorul slide. De asemenea, există o serie de specificuri și diferențieri teritoriale între provinciile românești. Aceasta este cartodiagrama despre care vă vorbeam referitor la ponderea activităților și comerciale, dar și meșteșugărești ale evreilor, fapt care demonstrează o preluare a acestor activități în economia românească. De ce? Pentru că comercianții și meșteșugarii români au lăsat anumite breșe neocupate, care au fost imediat sesizate de evrei și preluate, creșterea fiind foarte mare. Uitați-vă cu roșu firmele evreiești, cel puțin jumătatea nordică a Moldovei era de departe predominant evreiască din acest punct de vedere. Următorul slide. Raportul în regat, în speță în Valahia, dar și în
Moldova spune extrem de mult din acest punct de vedere referitor la această activitate. Ponderea filmelor evrei și românești în reședințele de județ. Uitați-vă, însăși nuanța de roșu ne arată zona unde aceștia erau stabilizați, dar dacă ne uităm în țara românească, în Valahia, vom observa că roșul marchează practic drumul secular pe care evreii l-au străbătut pe direcția nord-est, sud-vest și ulterior din Coreda până Severin până în Banat, în Timișoara. Cred că este extrem de sugestivă. Cu roșu evrei, cu verde români. Următorul slide. De asemenea, activitatea de arendare a fost specifică pentru evrei la sfârșitul secolului XIX, începutul secolului XX, până cam prin deceniul 3. Acesta este diagrama despre care vă vorbeam. La numărătorul fracției am reprezentat și evrei și românii, dar am reprezentat suprafața în hectare arendată de către evrei, de către arendași evrei și arendată de către arendași români, iar în partea inferioară numărul de proprietăți, numărul de moșii. Dacă ne uităm, deja se vede că jumătatea nordică și o anumită parte dintre județele care tindeau spre Bucovina erau, din acest punct de vedere, preponderente pentru evrei, deși numărul evreilor era mult mai mic decât numărul românilor, numărul arendașilor și suprafața arendată era net în favoarea evreilor. De asemenea, aș vrea să remarc aici ceea ce spuneam mai devreme, referitor la Maramureș, prezența unor activități, aș zice eu, nespecifice pentru evrei, dar totuși pe care le-au desfășurat până în al doilea război mondial, este vorba de activitatea de păstorit, de oierit. Evrei, într-adevăr, au fost păstori. Și nu o spun eu, o spune Tiberiu Morariu, în lucrarea sa din 31, este o lucrare foarte interesantă. El face o analiză extrem de interesantă științific a stânelor pe fonți, prezintă chiar și niște imagini, niște schițe, o repartiție teritorială sub nivelul stânelor românești, o regulă valabilă la absolut toate stânele evreiești. Din păcate, această activitate a fost specifică numai Maramureșului și în timp s-a diminuat. După 1948, specificul ocupațional al evreilor se schimbă. Au loc acele transformări datorate, în primul rând, bineînțeles, scăderii numerice, emigrării spre Israel și spre Statele Unite, dar este vorba și de dispariția unor meserii tipice datorită schimbării sistemului politic, nu mai putem fi arendași, normal. Activitatea comercială se transformă, în schimb se dezvoltă activitatea bancară financiară. România este cel mai ridicat pentru toate populațiile din țara noastră, 34%, comparativ cu 6,7% pentru români. Cel mai mic, bineînțeles, bănuiesc că știți ce e. Valoarea este cu multe zecimale. Lucrare, practic, sintetizează concluziile de la fiecare capitol. În primul rând, am reliefat importanța aspectelor geografice în stabilirea populației evreiești pe teritoriul României și este și o analiză suplimentară în capitolul de concluzii legate de Valea Siretului, Dunăre și Marea Neagră. De asemenea, rolul porților de tranzit în accederea evreilor spre teritoriul românesc. Și aici, inclusiv, am găsit o lucrare a domnului profesor Șandru foarte interesantă, este citat la bibliografie. De asemenea, rutele de penetrare a evreilor pe teritoriul național, un fenomen extrem de complex, variabil și în timp și spațial, factori de individualizare, specificul etnic evreiesc, cu reliefare teritorială, specificul economic la fel, cu diferențieri teritoriale, și de asemenea mi-am permis, pe baza unor calcule, nu foarte laborioase, și ținând cont de evoluția din ultimii 200 de ani numai, unde am avut informație numerică clară și mi-am permis să calculez ritmul medii anuale de creștere sau descreștere a populației, în lucrare am inserat pe această bază anumite prognoze referitoare la viitorul demografic al etniei evreiești. O singură idee înainte de a termina. Este vorba de un proces de descreștere, aproape de dispariție. Este o prognoză neagră din acest punct de vedere. Însă aceasta nu trebuie înțeleasă ca o sentință clară, fără drept de apel. Trebuie să înțelegem acest lucru ca un element care trebuie să denote niște acțiuni menite
a păstra această individualitate evrească în tabloul structurii etnice a populației României. De ce? Pentru că cea mai mare unitate nu se obține decât prin diversitate. Evreii din România au fost o parte componentă a acestei diversități și trebuie să existe și în continuare, chiar dacă, datorită dorinței lor, dețin o pondere extrem de redusă. Care noi hotărâm într-o anumită măsură viitorul științific al candidatului nostru, Costache Silviu. În același timp, după părerea mea, prin semnificația în general pe care o are o asemenea analizare, este un moment sărbătoresc pentru geografia românească, pentru noi, colegii Facultății de Geografie din București și numai din București. Personal, apreciez și mărturisesc de la început că în procesul elaborării lucrării, lucrării în general, cu colegul nostru Costache Silviu, mi-a inspirat necesitatea de a introduce în memoriile pe care sper că în curând voi da celor care sunt interesați unele aspecte care vizează ceea ce au însemnat pentru mine elevii, studenții, colegii, prietenii. În acest capitol, nu întâmplător, eu subliniez faptul că nimic nu este mai de preț pentru un dascăl decât mulțumirea de a colabora cu foștii lui elevi, de a constata că ei dovedesc maturitatea științifică, că au deprins tainele și metodele gândirii și mai ales dovedesc puterea de discernământ în selecția valorilor și, bineînțeles, valorilor înaintașilor și, bineînțeles, capacitatea de eliminare a ceea ce este caduc. Acesta este, în linii foarte generale, aceasta este expresia a ceea ce înseamnă, de fapt, profilul candidatului nostru de astăzi, aspirant la titlul de doctor în știință, Silviu Costache. Acesta este fostul meu student din perioada 1992-1995. După câte îmi amintesc eu, adică mi-a fost să fie primul an altfel. Într-adevăr, Costache Silviu absolvă Facultatea de Geografie în anul 1995, fiind șef de promoție la specializarea Geografie Umană și Turism, cu media finală 9,81. Și a ales după aceea activitatea în continuare și aprofundată, cu studii de aprofundare. În anul 1996 urmează cursul de specialități modelarea sistemelor urbane și rurale, obținând titlul de magister-master în acea perioadă, cu media 10, preparator universitar, asistent universitar, în prezent lector universitar. Costache Silviu a fost inițiatorul și promotorul, ceea ce pentru mine a fost o satisfacție deosebită, a Cercului de Geografie Umană din cadrul Facultății de Geografie. Atunci când greu se puteau pătrunde pe terenele ce înseamnă
geografie umană sau geografie umană și economică, cum îi spunem noi în mod firesc astăzi. A fost responsabil și conducător al acestui centru până în anul 1998. A desfășurat în toată această perioadă o activitate bogată, susținută de cercetare științifică, concretizată prin participări la manifestări științifice în țară și peste hotare. 23 am reținut eu din activitatea domniei sale. În Marea Britanie, în Germania, în Austria, în Serbia, în Statele Unite. Autor de articole la această frumoasă vârstă, că nu mă grăbesc, te aștept de rău să vă amintez, 5 articole științifice în reviste sau volume publicate în străinătate, Marea Britanie, Canada, Turcia, Polonia, 19 articole publicate în țară până acuși, în acest moment, dintre care 16 sau la 16 dintre ele este autor propriu, singular. 2 broșuri, dar poate nu expresia cea mai fericită, 2 lucrări de sinteză, de informare și 2 volume cunoscute, dicționar de geografie umană și evrei din România, aspecte geografice, la care ultimul este singurul autor. Da, Silviu Costache este un participant activ în cadrul colectivelor de cercetare la contractele de cercetare științifică. Multe. 6 contracte, după câte știu, valorificate din primul. Membru al Comitetului Științific al Conferinței Internaționale de Geografie Politică Europa de Est și Centrală, trecut, prezent și perspectivă la anul 2002. Bineînțeles, la activitatea lui didactică, titular al cursului de geografie politică din anul 1998, geopolitică din anul 2000, politologie din anul 2001. Păi tare? Membru fondator, vicepreședinte al Asociației de Geopolitică Ionconia, păi înainte era aici un microfon, secretar general al revistei Geopolitica, înființată nu de mult în cadrul Facultății de Geografie, respectiv Catedra de Geografie Umană și Economică. A promovat cu note și calificative maxime toate examenele și referatele în cadrul pregătirii superioare de doctorat. Membru al Consiliului Profesoral al Facultății de Geografie din anul 2000. Iată, am insistat asupra acestui palmares științific, care, într-adevăr, e magistral, la care adăugăm frumoasă și magistrală susținere a lucrării pe care o discutăm astăzi aici. Am referat cu plăcere, cum spuneam, și cu multă satisfacție și mi-am înscris câteva idei în o țină depășesc 10 pagini. Dar mă gândesc că n-am să vă obosesc. Am să ne dau numai câteva din ideile majore care mi se par mie că trebuie reținute în a susține lucrarea care v-a fost prezentată. Sigur, și volumul spune ceva. 403 pagini, parcă așa sunt 250 de titluri bibliografice, să spune, selectate cu grijă. 283 le-am numărat citări într-o pagină, 65 de tabele, 61 de reprezentări cartografice și cartografice. Un volum imens care a solicitat o muncă susținută și numai eu știu cât s-a frământat pe tot acest parcurs. Dar și alții poate că au simțit și știu acest lucru. Dar e bine să-l reținem și să-l menționăm. În felul acesta era și firesc să obținem o lucrare de aceea pe care astăzi o vedeți aici pe masă și care circulă potrivit oamenilor în viață. Lucrarea reprezintă realmente o noutate absolută în geografia românească, fiind, în afară de
citările parțiale, care a dat cu multe publicitate, prima teză de doctorat geografică și nu pe istorie, sau poate că le și firesc, dar ceea ce este semnificativ este faptul că lucrarea se bazează și se axează pe metodologie geografică bine conturată, bine intuită și materializată în toate cele 403 pagini. Este de apreciat în mod deosebit conceptul geografic referitor la etnie și etnic. Este o contribuție, un raport teoretic deosebit pentru geografie, la dezvoltarea etnogeografiei în general, pe care noi, din păcate, am avut o structură universitară, dar am părăsit-o. Nu! Pentru că, așa cum a fost prezentată, aspecte geoistorice ale prezenței evreilor din România este structurată în 6 capitole, în care noi aflăm foarte multe elemente de originalitate, privind originea, privind prezența evreilor pe teritoriul național, oferind o perspectivă geografică a acestor elemente istorice, inclusiv prin cărțile care au fost prezentate aici, dedicate acestui subiect. Semnificativ pentru geografie este tratarea pe larg a fazilor și căilor de pătrundere evreilor pe teritoriul României, individualizarea acelor aspecte teritoriale și spațiale care au condiționat apariția și stabilirea evreilor pe aceste meleaguri. Doctorandul individualizează principalele trasee urmate de evrei pe aceste teritorii, evidențiind, printre altele, rolul deținut de elemente hidrografice, Valea Siretului, elementele caracteristice ale evoluției demografice a evreilor pe parcursul evului mediu, a perioadei moderne și contemporane, analizând în profunzime fiecare etapă și perioada acestei evoluții. Sunt calculate cu multă minuțiozitate valorile ritmului mediu anual de creștere a populației evreiești pentru secolele 19 și 20, semnificative, explicând condiționările sociale, istorice și economice care au modelat această evoluție. Doctoratul analizează în mod amănunțit relația existentă între apariția târgurilor, o treabă românească foarte specifică, și târgușoarelor în Moldova în secolul al XIX-lea și prezența comunității evreiești a comercianților, degustorilor evrei pe principala axă comercială Valea Siretului. Sigur, sunt înfățișate cu multă acuratețe aspecte legate de procesele migraționiste în întreg spațiu. În finalul primei părți, așa cum s-a văzut, se dă o imagine detaliată a situației specifice acestei etnii, a principalul indicator demografic și a tendințelor de evoluție pentru deceniile următoare. Doctoratul în acest fel face o primă prezentare a structurilor cu specific social, cultural, caracteristici evreilor de secolul XIX și al XX, atingând astfel o problematică destul de amplă. Este vorba de separarea cazului evreilor din Maramureș, din mediul rural, care, ca excepție, s-au implicat în activități nespecifice lor, și anume păstoritul, dezvoltând așa numite stâine, în care prevalau produse specifice, cum ar fi brânza cușer, demonstrând adaptabilitatea firească economică a acestei etnii. Prin tot ceea ce a consultat, doctoratul a reușit să întocmească o adevărată bancă de date de o deosebită valoare pentru geografia noastră în general, așa cum am arătat de la bun început. Un element benefic regăsit în lucrarea doctorandului este reprezentat
de exigența domniei sale în exprimarea clară, convingătoare și precisă a realităților științifice, uneori atât de complicate și de greu de lămurit. Iată câteva idei care mie mi se par că trebuie reținute în discutat aici. Reținând concluziile doctorandului, în care, așa cum am văzut, sunt reliefate elemente specifice, privind prezența evreilor pe acest teritoriu, prognoza demografică complexă referitoare la evoluția viitoare a evreilor din România pentru următoarele decenii. Din aceste considerente scurte pe care vi le-am prezentat, se dorește referatul în întregime, îl ofer cu plăcere. De asemenea, considerente au supus spre aprobare și recomandare mare căldură susținerea publică a tezei de doctorat a domnului rector Silviu Costache, intitulată Evrei din România, studiul de geografie umană, precum și, ceea ce am propus cu mare satisfacție și cu felicitări, poate bine să spun de acum, la acordarea tezei de doctor în știință în geografie, domnului rector universitar Silviu Costache. Felicitări și mulțumesc! Datoria mea este să vă informez pe dumneavoastră. Profesorul nu a pus în evidență decât câteva din ideile dezvoltate din cele 9 pagini și o țină. În materialul respectiv există o analiză profundă a aspectelor, punând în evidență contribuțiile deosebite pe care domnul Costache le-a avut în materialul prezentat. Să ascultăm punctul de vedere al domnului profesor Neguț Silviu în Academia Studiei Economice. Intrând în sală, m-am speriat văzând alturile și am crezut că am nepregătit. Am liniștit doctoratul, spunând că nu se oficiază totodată și că se referatul meu este consistent, cel puțin ca număr de pagini, am să încerc să renunț la o parte din apreciere. El este oricum depus la dosar. Doctorandul și-a ales o temă deosebit de interesantă, extrem de complexă și de delicată, și care comportă o abordare interdisciplinară în ciuda subtitlului Studiul de Geografie Umană. Spune de altfel și domnul Silviu Costache, în prima fază nu a introducerii, însă în cea concluză. Citez. Încercarea de a schița o imagine cât mai completă a populației evreiești din România, punând accent pe latura rezultată din analiza umano-geografică, reprezintă un demers extrem de dificil. Dificultatea acestui demers constă în complexitatea abordărilor ce pot fi tratate din punctul de vedere al geografiei umane, nefăcând abstracție nici de implicările altor științe umaniste, fără de care un astfel de studiu nu ar fi fost posibil, am încheiat citat. Totodată, autorul și-a înțeles pe deplin rolul de analist științific, necăzând în capcana atât de la îndemână, a stilului jurnalistic extrem de permisiv. Un asemenea demers științific a presupus o muncă imensă, atât de documentare, informare, cât mai ales de decantare, de selecționare și interpretare. Partea cea mai dificilă, dar mai ales în cazul acestei teze a uriașului material adunat și nu de puține ori a informațiilor, aprecierilor contradictorii. În atare context este cu atât mai mare meritul doctorandului care a reușit să realizeze, în ciuda imensului material documentar informativ pe care a trebuit să-l studieze, să-l claseze și să-l analizeze, o lucrare totuși sintetică, deși de dimensiune apreciabile, 325 de pagini de text propriu-zis, și în plus echilibrată din punctul de vedere analizei și interpretării, coerentă ca discurs științific și extrem de clară și de convingătoare. Nu a căzut în capcana expozitivismului, din păcate încă frecvent, refugiu foarte comod care interferește de intervenții și opinii personale. Domnul Costache, asumându-și un rol deloc de invidiat, dar pe care l-a exercitat extrem de onorabil. Subliniez de asemenea de la început excelenta coerență și exprimare lingvistică, atât de deficitare în unele teze de doctorat sau cărți,
o logică impecabilă a discursului științific, respectiv o mare grijă pentru construcția graduală a exprimării și interpretării, o mare atenție în încheierea parabolei deschise prin enunțurile inițiale. Dacă de regulă partea introductivă, indiferent de cum este intitulată, introduce în acest caz cuvânt înainte, istoricul cercetărilor și alte aspecte inserate înainte de a se pătrunde tema propriu-zisă a lucrării sunt elemente oarecum complementare, care chiar pot lipsi, în această lucrare acestea sunt chiar indispensabile, lămurind multe aspecte fără de care nu s-ar putea desfășura tratarea de bază. Aș sublinia pentru teza aflată în discuție reperele istoriografice, variata tipologie a surselor de informare, încadrate de autor în 6 tipuri, și mai ales definirea conceptului de etnie cu cele 3 componente care trasează specificul etnic al populației, și mai departe etnie evreiești, cu aprecierea, citez, pentru evrei, apartenența la religia propriei etnie este un element fundamental de identitate etnică. În partea întâi a tezei de doctorat, intitulată Aspecte geoistorice ale prezenței evreilor pe teritoriul României, foarte consistent, 180 de pagini, sunt aportate metodic și cu multă scrupulozitate o multitudine de elemente, de la originea și vechimea populației evreiești din România, până la caracteristicile demografice actuale ale acestei populații. Din studierea mărturiilor arheologice și ați văzut acea hartă extraordinar de semnificativă, rezultă că evreii sunt de aproape 2000 de ani pe pământul românesc și că ei s-au diferențiat de celelalte populații. La aceasta a contribuit din plin buna funcționare a vieții lor religioase, aspect pe care îl subliniază autorul. Într-un asemenea context trebuie să subliniez și să apreciez faptul că, dincolo de cifre și statistici, doctorandul nu se ferește și nu se ferește să facă aprecieri de substanță, cum este în privința religiei, cea de sub capitolul caracteristicile prezenței evreilor pe teritoriul României, citesc. Multitudinea de sinagogi existente de-a lungul istoriei în toate provinciile românești demonstrează atât nivelul vieții spirituale, cât și toleranța religioasă specifică poporului român. Să nu uităm faptul că mulți dintre evrei care au sosit pe meleacurile românești de-a lungul timpului au venit aici și datorită persecuțiilor religioase din țările de origine, chiar citat. În întreg capitol și foarte consistent este afectat fazelor și perioadele de pătrundere a populației evreiești pe teritoriul României până anul 1800. Nu insist, ați văzut fluxurile foarte interesant prezentate. Aș preciza doar faptul că aminte este adevărat, nu intră în detalii, și teoria privind cazare. Faptul că o parte din evrei din România, cei din Moldova și Muntenia, nu ar fi, deci, prin naștere evrei, ci teoria Arthur Koestler, al 13-lea trip, Tribunul Israel a fost 12, că au fost urmașii Imperiului Khazar, care după ce acesta a fost învins, au adoptat, de fapt în timp ce era Imperiul Khazar, au adoptat mozaismul ca religie. Ei sunt prin adopție și nu prin naștere. Următoarele 2 capitole sunt închinate evoluției demografice a populației evreiești din România în secolul 19 și respectiv 20, în fapt în perioada cea mai interesantă și contrastantă din întreaga lor istorie în această regiune a lumii, dar și perioada care, așa cum sublinează doctorandul, va modifica modul de existență al evreilor de pe teritoriul țării noastre, transformându-i din evrei de pe teritoriul României în evreii României, așadar evreii pământeni. Autorul demonstrează mai întâi pe secolul XIX a reprezentat o etapă hotărătoare în evoluția demografică a evreilor din România, atât cantitativ creșterea numerică, dar și calitativ. Aspectele sociale, rolul și locul în societatea românească și distinge diferențieri între cele 3 mari provincii istorice și nu insist pentru că l-a arătat. Este foarte interesant apelul cu proporție evreilor realizat în 1999 de către Radu Rosetti, din care reiese că, comparativ cu toată Europa, în provinciile românești erau cei mai mulți evrei raportat la populația totală. Bine, sprijin la ceea ce am afirmat mai înainte. În ceea ce privește caracteristicile evoluției demografice în secolul 20, aprecierea doctorantului este tranșantă și, din păcate, reală. Citez. Această perioadă poate fi considerată cea mai dramatică și complexă perioadă din existența multiseculară a evreilor pe aceste teritorii. Secolul 20 a schimbat profund și se pare irreversibil imaginea generală a etniei evreiești în România. Am încheiat citatul. Ultimul secol a constituit de adevărat o perioadă deosebită în evoluția demografică a populației evreiești, la o adevărată explozie demografică la începutul secolului 20, continuată cele de la sfârșitul secolului al XIX-lea, la un deficit de populație greu de imaginat 100 de ani în urmă, putând de se vorbi de extingerea demografică a populației evreiești din România. Analizează cauzele, insistând foarte mult pe înființarea statului Israel în 1948, dorința de a ajunge în Țara Sfântă.
La fel ca și pentru perioadele anterioare, doctorandul realizează o analiză minuțioasă la obiect și pentru ultimele două recensăminte, 92-2002, cu argumente privind nivelul fertilității, grupe de vârstă, etc. etc. Stelul cercetător este mai mult decât tranșant. Citesc, ca o concluzie finală referitoare la situația populației evreiești din România la începutul noului mileniu, putem afirma că ne trebuie justificat faptul că această populație cu o prezență veche în istoria acestor meleaguri se află astăzi într-o situație demografică deosebită. Marca unui regres demografic, bazat atât pe o evoluție a principalelor indicatori demografici, cât și pe un proces migratoriu menit a duce la plecarea mai multor evrei decât se întorc în țară, populația evrească din România scade continuu și constant din punct de vedere numeric. De asemenea, interesant este aprecierea unor cu privire la mișcarea migratorie, tratată pe larg și gâns. În partea a doua, limba vorbită, numele patronimice, habitatul, comunitatea, viața spirituală. Este bună precizarea făcută de către doctorant. Comunitatea principală este instituția evreilor din România, care îndeplinește o serie de funcții atât în plan organizatoric cât și pe plan relațional și referitor la viața spirituală cu acel element aparte, și anume că populația evreiască este singura care beneficiază de o religie etnică proprie, și anume iudaism. Practic, întreaga civilizație iudaică s-a construit în jurul acestei religii monoteiste, deosebite, care a avut și are și în prezent un rol de prim rang în viața fiecărui evreu. Capitolul aparte este închinat cu asemenea temă și implicit metodica specifică de abordare. Domnul Silviu Costachie deschide un capitol nou în geografie umană românească, acest studiu devenind un adevărat ghid metodologic pentru toți cei care vor avea curajul să se aventureze pe această cale. De altfel, doresc să subliniez încă o dată curajul doctorandului de a aborda o temă atât de complexă și de delicată, cum am mai spus. Aș dori totodată să menționez că, în ciuda multidisciplinarității presupuse, doctorandul a avut mereu în atenție viziunea geografică asupra fenomenului. S-a construit iar dânsul, citez, ceea ce dă totuși suportul unei astfel de deznări științific, este tocmai sublinierea și scoaterea în evidență a condiționărilor geografice, teritoriale, spațiale, într-un cuvânt, condiționări specifice geografiei umane, care pot prezenta mai aproape de adevăr rolul și locul acestor etnii în cadrul populației în România chiar și nu în ultimul rând sunt descos în evidență alte două elemente care contribuie din plin la reușita și valoarea de ansamblu acestei lucrări deosebite. 1. Bibliografie. Nu numai extrem de bogată, 250 de titluri, ci și faptul totul remarcabil și utilizat. Dovadă noastră trimite riguroase în text și notele de subsol. Am văzut cazuri în care doctoranții nu citează anumite persoane pentru că nu le agrează conducătorul științific. S-a citat tot ceea ce trebuia. Și așa este firescul. 2. Iconografia, de asemenea, foarte bogată, sugestivă și diversă. 65 de tabele, 61 de anexe grafice, de o mare varietate și de mare calitate. Această iconografie reprezentând cu adevărat o fericită ilustrare și completare a textului propriu-zis. În concluzie, având în vedere considerentele menționate mai sus, foarte concludente, și ar mai fi desigur și alte, între care puterea de asumare a unei opțiuni, unei responsabilități privind alegerea temei, care nu este deloc de neglijat, așa cum se pare, curajul de a face aprecieri în probleme controversate, analiza extrem de minuțioasă, nu numai la nivel de provincii istorice și de țară, și la nivel de județ și mai ales de localitate, deosebit de localități reprezentative. Apreciez că lucrarea evreii din România, studiul de geografie umană, care constituie un adevărat model de tratare în domeniu, întrunește din plin condițiile pentru a fi susținută ca teză de doctorat și sunt într totul de acord cu atribuirea titlului de doctor în geografie, domnul lector universitar Silviu Costachie. Domnul profesor Radu Bergati de la Târgoviște. Răstorn modul de începere academică, începând cu domnule doctorand, domnule președinte, onorat prezidiu, stimat auditor. Îmi revine o sarcină deosebită, fiind demograf istoric, fiind oarecum specialist în temă datorită unor studii speciale dedicate aspectelor demografice ale populației evreiești bucureștene și ca atare, ab initio, trebuie să remarc tema extrem de interesantă pentru specialiști și pentru oameni de cultură,
datorită discuțiilor pe care le implică pentru spațiul sud-est și central european, ținând seama de caracterul României ca placă turnantă de tranzit a populației evreiești izgonită din Rusia și pe urmă plecată de aici. Sigur că pentru publicare aș propune, e numai o sugestie, ca doctorandul să nu folosească un titlu exhaustiv și angajat Evrei din România, studiu de geografie umană. I-aș propune să folosească un titlu ca aspecte sau elemente ale dinamicii populației evreiești din România, studiu de geografie umană. În al doilea rând, trebuie să remarc că a folosit doctorandul o bibliografie bogată pe lucrări principale referitoare la temă. Sigur că, ținând seama de vastitatea subiectului discutat, este necesar ca această bibliografie să mai fie completată și am semnalat în referatul scris unii autori cu titluri deosebite, din care amintesc aici numai un Leon Curiacov, un Paul Cernovodeanu, articole mele și așa mai departe. Din punctul de vedere al metodei de lucru, trebuie din nou remarcat caracterul deosebit, personal, original, folosit de doctorand în cazul de față, deoarece a știut să îmbine elementele de arheologie, care, practic vorbind de o parte de cercetare a istoriei și nu o știință aparte, cum încearcă să o prezinte unii pătimași, elemente de istorie orală, elementele de documente scrise care le integrează extrem de armonios într-un studiu de geografie umană, căruia îi dă un caracter cu totul deosebit. Vreau să menționez aici, de pildă, modul de întrebuințare a lespezilor tombale, care sunt exploatate și sub aspectul de origine al populației și sub aspect demografic și sub aspect de studii sociale și așa mai departe. Divizarea lucrării în cele două mari secțiuni, secția de demografie, deosebit de interesantă, urmărindu-i pe evrei ab origine până în zilele noastre, cu evoluția lor pe diverse perioade, evoluția în timp și în spațiu, ceea ce este foarte important, sigur că a permis să ajungă la concluziile expuse de doctorat, dar cred eu că trebuie puțin aprofundate, cu oarecare curaj, legând acest aspect de migrare și diminuare a comunității și de condiții de ordin social-politic. Al doilea aspect, cel legat de dezvoltarea social-economică a comunității evreiești, sigur că aici trebuie pus accentul mai mult pe ceea ce au adus nou din punctul de vedere al meseriilor în țară și aici au avut meritul de a aduce o serie de ocupații noi, dar nu trebuie exagerat rolul lor în niciun caz, deoarece a fost o permanentă colaborare cu românii, o permanentă însușire a unor tradiții locale, o permanentă colaborare cu alte etnii care erau aici, cum nu trebuie exagerată nici ponderea deosebită a averilor și a realizărilor din punctul de vedere al dinamicii civilizației în spațiul carpato-dunărean. Sigur că lucrarea, și nu mai vreau să intru în amănunte, număr de pagini, număr de planșe, colorate, necolorate, grafice și așa mai departe,
deoarece ar deveni plictisită. Sigur că lucrarea în aceste condiții este mai mult decât meritorie și eu personal aș vedea-o cât mai repede publicată, deoarece este lucrarea unui om care a muncit cu patimă, aduce o serie de elemente noi, aducând aici, în fața dumneavoastră, într-adevăr, caracterul unei lucrări de doctorat, o lucrare originală. Multă plăcere și m-am citit referatul, curios fiind punctul de vedere al unui specialist în problemele de evrei, dar în același timp un specialist din alt domeniu apropiat de geografie din domeniul istoric. Vă mulțumim. Vă rog să confirmați, să treceți și dumneavoastră concluzia finală pe care ne-ați prezentat aici, prinsă în procesul nostru. Ascultăm acum și ultimul referat, cel prezentat de profesor George Mendele, colegul, cum am spus, de vis-a-vis, dar colegul care a sprijinit și care a colaborat destul de mult. Doamnelor și domnilor, dați-mi voie și eu să punctez câteva elemente deosebite ale acestui lucrări. Înainte de a puncta, aș vrea să vă spun probabil că nu sunt la sfârșit, ci mai mult am fost lăsat la sfârșit ca să savurez marea bucurie și satisfacție care o trăiește candidatul și în același timp pe care o trăiesc și eu, în calitate nu numai de șef, ci de coleg și prieten și vecin de birou. Este colegul care pentru mine, ca și pe ceilalți colegi de catedră, dar în mod deosebit el, cu care am colaborat de mulți ani și atât și mie mi-a fost student, de asemenea colaborator în continuare, am realizat lucruri împreună, lucruri frumoase și mă bucur din suflet că a ajuns în acest moment când îi se acordă acest titlu mult râvnit de multă lume, dar în special de cei care depun atâta muncă și trudesc să realizeze o asemenea lucrare. Nu o să prezint în totalitate referatul care l-am făcut, deoarece și el este destul de mare, decât punctez câteva lucruri care evidențiază acest studiu. Lucrarea respectivă, după noi, constituie o noutate absolută în geografia românească, fiind, de fapt, prima teză de doctorat geografică dedicată evreilor din România, ce se constituie într-un prim început dintr-o serie viitoare mai extinsă de lucrări dedicate problemelor teritoriale specifice etniilor ce trăiesc pe teritoriul țării noastre, inaugurând în acest fel domeniul etnogeografiei, disciplină de mare viitor în cadrul științelor geografice. Referitor la acest aspect, aș vrea să spun, noi deja am declanșat conducătorii de doctorat să dăm asemenea teme care să abordeze etniile care trăiesc pe teritoriul românesc. Lucrarea respectivă prezintă un concept geografic referitor la etnie și etnic, aducând un aport teoretic la dezvoltarea disciplinei amintite. Ea este structurată, ați văzut, în două părți distincte, referitoare la aspectele geoistorice, prima parte, și cele socioeconomice, partea a doua, fiecare parte având mai multe capitole și subcapitole. Ca o notă de originalitate, semnalăm faptul că autorul tezei de doctorat a apelat într-o măsură foarte mare la documente și înscrisuri originale, neprelucrate, care au permis individualizarea și trasarea fenomenelor specifice evreilor, inspirându-se direct de la sursă. Sunt folosite atât metode de analiză și cercetare specifice geografiei umane, dar, foarte important, și metode regăsibile în studii aparținătoare altor discipline umaniste, cum ar fi cele istorice, sociale, economice și altele. Lucrarea respectivă reprezintă un studiu interdisciplinar, care a necesitat o mare deschidere științifică pentru sublinierea relațiilor complexe ce se stabilesc între elementul uman, filantropic și cel natural, respectiv fizico-geografic. Semnalăm în acest sens abundența reprezentărilor grafice și cartografice, în
înfățișându-ne astfel, din punct de vedere grafic, esența, de fapt, a acestei lucrări. Referitor la structurarea lucrării, putem remarca claritatea ansamblului analitic susținut în cele două părți majore ale lucrării, precum și a concluziilor finale ce însoțesc respectiva lucrare. Doctorandul în acest fel ne oferă în cadrul capitolului referitor la istoricul cercetării o tipologizare a surselor de informație extrem de interesantă și lămuritoare în același timp asupra modului în care autorul a triat informația folosită în acest studiu. Astfel, doctorandul a reușit să cuprindă și să releveze tocmai acele aspecte ce dau o notă profund geografică studiului său, subliniind și chiar atrăgând atenția, și am văzut că și ceilalți vorbitori, ceilalți membri ai comisii, subliniind în acest sens și atrag și atenția și pentru întreaga sală, aspectele teritoriale, aspectele spațiale, caracteristice acestei etnii. Aduce, dar în acest sens, lămuriri referitor la originea și vechimea prezenței evreilor pe teritoriul național, oferind, în același timp, o perspectivă geografică a acestor elemente istorice. Un alt element de originalitate în domeniul cartografic este și reprezentat de întocmirea unei hărți a principalor dovezi arheologice, lucru foarte interesant, ale prezenței evreilor pe teritoriul românesc în perioada Antichității, bazându-se, bineînțeles, pe un inventar foarte bogat și foarte diversificat. Plecând de aceste surse, autorul a trasat pe o altă hartă principalele fluxuri, ați văzut, ale evreilor pe aceste teritorii, specifice perioadei Antichității. Este o primă reprezentare, de fapt, de acest fel în geografia românească, lucru care sporește nota de originalitate a lucrării. Doctorandul, de asemenea, tratează pe larg fazele și căile de pătrundere a evreilor pe teritoriul românesc, individualizând acele aspecte teritoriale și spațiale care au condiționat apariția și stabilirea evreilor pe aceste meleaguri. De asemenea, doctorandul individualizează principalele trasee urmate de evrei pe aceste teritorii, printre altele, rolul deținut de elementele hidrografice, Valea Siret, Marea Neagră, de asemenea, Dunărea, ce a însemnat pentru ei, înghidarea evreilor pe teritoriul Moldovei și țări românești. Analizele demografice de mare finețe desfășurate de autor pe parcursul a 3 capitole sunt axate pe sublinierea favorabilităților prezente în stabilirea evreilor pe aceste teritorii, fiind tratate în relație directă cu majoritatea românească, cu care evreii se aflau în permanent contact. De asemenea, doctorandul a reușit să surprindă pe deplin latura teritorială, geografică, cum am spus mai devreme, a transformărilor și mutațiilor petrecute în sânul comunității evreiești. Referitor la aspectele de geografie urbană ale prezenței evreilor pe aceste teritorii, autorul acordă o atenție sporită în analizei fenomenului de inițiere și dezvoltarea târgurilor și târgușoarelor din Moldova în secolul XIX, procese în care evreii au avut un rol determinant. Ne bucură faptul că, referitor la acest proces, autorul a atașat lucrărilor specifice cercetătorilor evrei și părerile geografice, care s-au aplecat asupra acestui fenomen cu implicații profund teritoriale, cum ar fi profesorul Victor Tufescu sau profesorul Tiberiu Murat. În urma unor ample analize demografice, doctorandul reușește să ne prezinte o imagine foarte detaliată a capacității demografice a etniei, exemplificând, printre altele, și prin dereglajul existent în ultimele decenii între ponderile deținute de principalele grupe de vârstă. De asemenea, sunt extrem de sugestive considerațiile făcute de doctorand referitoare la situația evreilor în anul 2002, precum și predicțiile și prognozele demografice referitoare la evoluția viitoare a etniei în ansamblu. Remarcăm cu deosebită satisfacție contribuția majoră adusă de doctorand în cunoașterea etniilor ce trăiesc pe teritoriul patriei noastre, valoarea ridicată a acestei lucrări pentru geografia umană românească și, spunem noi, nu numai pentru geografia umană românească, precum și seriozitatea și profesionalismul cu care a reușit să ducă la bun sfârșit un astfel de demers extrem de greu. Ținând cont de cele semnalate mai sus
și cunoscând întreaga activitate depusă de doctorand, poate mai bine decât mulți alți din colegii noștri, lucrând cod la cod, cum s-ar spune, pentru întocmirea acestei lucrări, recomandăm cu căldură susținerea publică, așa cum s-a văzut, intitulată Evrei în România, Studiul de Geografie Umană, precum și acordarea titlului de doctor în geografie domnului rector Silviu Costache, cu felicitări în sus. Și aș vrea să fac o mică remarcă foarte frumoasă de domnului profesor Costache, referitor că și toți la asemenea îndemnăm și îi sugerăm să o publice cât se poate de repede și, bineînțeles, să o propună așa cum trebuie, de o ținută deosebită academică, dar în același timp, sugestiile sunt mai multe din partea conducătorului. Eu nu aș fi de acord să se intituleze Elemente de demografie, cum ați menționat dumneavoastră, fiindcă abordează foarte mult și aspectele socioeconomice. Dar asupra acestui fapt, cred că doctorandul o să mai reflecteze. Îi doresc din tot sufletul succes. Domnule profesor, și pentru concluzia finală și vreau să o trece și noastră în procesul verbal, până când se completează procesul verbal și înainte de a da citire, așa să spun și câteva lucruri despre doctorant și despre lucrarea respectivă. Doctorandul fișa care a fost prezentată de către profesorul Cucu Vasile pune în evidență faptul că este atașat de acest locaj de cultură. Este atașat de studenți. Este atașat de tot ceea ce înseamnă muncă de pregătire a studenților. A fost unul dintre cadre didactice care a sprijinit foarte mult activitatea conducerii facultății, a Consiliului Profesoral, prin idei și prin muncă efectivă. Nu muncă patriotică, muncă efectivă în interesul tuturor. Și puțin din dumneavoastră știu câte nopți că a pierdut dânsul, dar în sens pozitiv, pentru ca lucrurile să meargă bine în facultate, studenții să aibă materiale corespunzătoare pentru un nivel ridicat la materiile pe care dânsul le dă. A iubit și iubește foarte mult geografia politică. A iubit și iubește foarte mult geografia umană. Dar, în același timp, a căutat să găsească multe răspunsuri și prin implicări în problemele de geografie fizică. Practic, cum spunea și profesorul Mihailescu, să facă o geografie complexă. Și în facultate avem nevoie de specialiști, avem nevoie de oameni cu o pregătire deosebită în domeniu, avem nevoie și de oameni care să gândească complex, oameni care să vadă realitatea în sistem, și nu numai părticele din sistemul respectiv. Un astfel de om s-a plămădit, se dezvoltă și probabil o să fie unul din cei mai valoroși profesori ai facultății noastre. Eu îi doresc succes în acest sens. Referitor la lucrare, de adevăr și mie mi se pare titlul prea amplu pentru problemele care au fost dezbătute și foarte bună credință, foarte multă pasiune în lucrarea cele de peste 400 de pagini. Și e normal, autorul a gândit ceva, a realizat în raport cu acest gând al dânsului lucrarea respectivă și are tot dreptul să se pronunțe asupra titlului pe care îl va da atunci când lucrarea va fi publicată. Cu titlul ăsta, ea a fost susținută. Cu titlul ăsta, însuși a obținut titlul de doctor în geografie. Cu titlul acesta va fi cunoscut de către foarte mulți geografi și negeografi, dar care sunt interesați în rezolvarea problemelor referitoare la diferite etnii din țara noastră. Are contribuții deosebite și cei 4 profesori au pus în evidență în fața dumneavoastră unele dintre acestea. Multe dintre ele se găsesc în referatele pe care Bumigală le-au întocmit. Și, de asemenea, în discuțiile pe care le-au avut cu colegul nostru, Costache Iesin. Este ceea ce m-a bucurat pe mine foarte mult și că la grupul la care țin, este ca o lucrare de geografie, teză de doctorat de prestigiu,
să se bucure și de un material ilustrativ corespunzător. Și ați văzut și dumneavoastră, o mare parte din acest material a fost proiectat pe ecran, ați văzut acuratețea, încărcătura foarte bogată în informație și ele însă, dacă ar fi fost interpretate și mai mult, aș văzut ca volumul să ajungă la 500-600 de pagini. Dacă ați ajuns la un astfel de grafic, înseamnă o muncă titanică. Înseamnă să strângi foarte mult, să citești foarte mult, să interpretezi și de multe ori poate urme gândul cu care ai plecat să ți le schimbi. Și din discuțiile care le-am avut la un an cu domnul Costachie, mi-am dat seama cât de mult a alergat, dar nu cumva o supoziție să fie falsă. Am mers, cum să spunea, Statele Unite. Nu mai discut în câte puncte din România am reținut relații de colaborare științifică și de informare cu foarte multe personalități din luna acestei evoluții. Lucru valoros și lucru pentru care îl felicit și doresc să meargă pe mai departe. Știu că a fost greu aprobarea acestui titlu de către conducător. Însă cred că acum conducătorul este mândru pentru un timp atât de scurt. Colegul nostru a reușit să scoată o lucrare extrem de valoroasă. Îl felicit în același timp și pe profesor pentru răbdarea pe care a avut-o, pentru modul în care l-a urmat, pentru rezultatele pe care dânsul l-a obținut cu Costachie, dar și cu alți colaboratori, cu alți doctori și alți doctoranți, unii din ei aflați în sală. Deci o lucrare foarte bună, o lucrare de excepție, o lucrare cu care ne mântuim și pentru care sper că a obținut titlul de doctor. Pentru care eu îl felicit. Înainte de a citi procesul verbal, conform sancțiilor, întreb dacă din sală este cineva care dorește să mai afle o informație de la partea domnului Silviu Costachie sau care vrea să facă vreo referință efectiv la lucrarea dacă a consultat. La facultate aici, în urmă cu 36 de ani, sunt plecat în țară de 35 de ani. Este prima oară în viața mea când asist la o teză de doctorat. Eu mi-am făcut doctoratul în Statele Unite, dar acolo doctoratul se dă în fața unei extinse comisii. Vreau în acest comentariu să aduc un elogiu pornind la această splendidă teză de doctorat până la școala română de geografie. Toată geografia mea am învățat-o aici, pe băncile acestei universități. În Statele Unite am învățat analiză, interpretare și am dezvoltat o înțelegere globală și generală a geografiei. Am impresia că cumva sunt studentul de altă dată și observ cu plăcere unii din foștii mei profesori aici, unii din foștii mei colegi, de care chiar la masa juriului, pe domnul profesor Vasile Cucu și vreau să felicit coordonatorii, pe domnul Vasile Cucu, profesor Cucu în special, pe domnul Costache, pentru că această teză de doctorat este, după experiența mea, la nivelul celor mai bune teze de doctorat din lume. Mulțumesc! Pentru faptul că ați răbdat până la sfârșit, ale subiecții care știu că o să adau și alt program alte ore, și cred că toții vom pleca după această ședință cu mai multe elemente câștigate. Dați-mi voi acum să citesc procesul verbal. Și conform uzanțelor, procesul verbal. Proces verbal din 15 a 10 a 2003. Comisia de doctorat, aprobată prin ordinul rectorului Universității numărul 519. În 19 septembrie 2003 a dezbătut în ședință publică la Facultatea de Geografie teza de doctorat a candidatului Costachie Silviu, intitulată Evreii din România, studiu de geografie umană. Pe baza celor constatate în timpul susținerii publice a tezei de doctorat și în urma dezbaterii, Comisia de doctorat a hotărât acordarea calificativului foarte bine. Pe baza calificativelor primite de doctorant în timpul stagiului și la susținerea tezei de doctorat, Comisia a deliberat și a hotărât să îi se confere titlul de doctor în științe ale naturii, domeniul geografiei. Pe baza întregii activități depuse de doctorant, Comisia hotărăște acordarea distincției magna cum laude.
și semnăturile, Elenici Mihai, președinte, Cucu Vasile, conducător științific, Erdeni George, referent, Neguț Silviu, referent, Vergati Radu, referent. Vă rog să-mi permiteți să, conform tradiției de la facultatea noastră, să pun pe umerii proaspătului celui mai tânăr doctor în geografie, eșarfa simbol a facultății noastre. Ce facem? Dacă am avut emoții la prezentare, acelea au fost nimic pe lângă cele care le-am acum și m-am absolut greu. Sincer să fiu, nu mă așteptam la o astfel de apreciere. Am considerat că este doar o simplă teză de doctorat. Într-adevăr, am pus un efort, dar n-am considerat decât că îmi fac datoria. Faptul că această distinsă comisie mi-a acordat titlul de doctor și calificativul care spune extrem de mult este o chestiune care mă emoționează profund. Vreau să mulțumesc extrem de multor oameni și cred că aș greși dacă aș scăpa unul. În primul rând trebuie să mulțumesc comisiei și acestor minunați oameni care au fost alături de mine chiar din 1990, din primul an de studenție. Țin minte, în această sală, domnul profesor Elenici era la cursul dânsului, acolo în față unde stă acum domnul profesor Ciulache și îl priveam cu mare admirație pentru că am intrat la această facultate dând de destul de multe ori examenele admitere și am avut ambiție, ne-am dorit foarte mult să ce nu mai e caz. Erau alte condiții și numai 25 de locuri la admitere. Vreau să mulțumesc în primul rând conducătorului meu științific, profesorul universitar, dr. Vasile Cucu. Nu este numai un profesor universitar. Așa cum am spus-o în teză și așa cum o voi spune și în carte și așa cum o voi spune întotdeauna, este un om înainte de toate, este un român înainte de toate și este și un fondator de școală geografică umană bucureșteană. Este o personalitate în domeniul respectiv. Dacă eu am fost modelat 5 ani de zile în facultate și un an de zile la master de către profesorii acestei facultăți, crema modelării a venit de la profesorul Cucu. Eu sunt rezultatul științific al modelării făcute de profesorul Cucu și întotdeauna, țin minte, stăteam în a 6-a bancă, pe acest rând, practic, la cursul de Geografie Umană și Economică a României, îl sorbeam din privire și dânsul are o amintire pe care mi-a spus-o nu de mult despre un schimb de idei pe care l-am avut când eram un umil student de anul 3, tânăr învățăcel în ale geografiei. Domnule profesor, mulțumirile mele sunt extrem de sărace față de ceea ce meritați noastră pentru toată activitatea, nu numai pentru formarea mea, ci și pentru formarea altor generații înaintea mea și pentru formarea generațiilor care vor veni după mine. Dumneavoastră trebuie să existați și să continuați această muncă, pentru că nu este pentru mine, nu este pentru domnul profesor Rederi, este pentru geografia românească. Și acest lucru rămâne în istorie. Trebuie să mulțumesc de asemenea, sper că nu o să se supere domnul președinte, doi profesori
universal dr. Erderi, care este nu numai șeful meu direct, este și un mare geograf, este un om înainte de toate și chiar dacă câteodată spiritul mehedințean izbucnește vulcanic, este omul care după 30 de minute te poți baza pe dânsul și întotdeauna este alături de oamenii, chiar de simpli preparatori, chiar de simpli studenți. O colaborare, așa cum am eu cu profesorul Erdeli, cu șeful Catedrei de Geografie Umană, cred că ar fi de invidiat de către mulți oameni de aici. Suntem amândoi, practic, din aceeași regiune a țării. Probabil vulcanismul în sângele mehedințean este prezent și într-un caz și în altul. Însă profesorul Erdeli reprezintă un standard din acest punct de vedere și cred că toți membrii colectivului, toți membrii Catedrei de Geografie Umană, într-un fel sau altul, îi sunt profund îndatorați științific, dar și uman. Este un om deosebit și nu vreau să-i mulțumesc pentru acest lucru. Vreau să spun altceva și cred că o să înțelegeți esența cuvintelor mele. Eu nu îi transmit profesorului Erdeli mulțumirile mele. Eu îl asigur de loialitatea mea totală, la fel ca și pe domnul profesor Cucu. Pentru că loialitatea domnului profesor valorează mai mult, de 1000 de ori mai mult, decât niște mulțumiri care peste o jumătate de oră nu se mai amintesc. Loialitatea și spiritul care trebuie să ne țină alături de oamenii care ne-au format, cred că valorează foarte mult și cred că ar trebui să dea de gândit multor oameni, în special din această facultate. Trebuie să mulțumesc domnului decan Ierenici, care a fost o personalitate, țin minte, nu numai în domeniul științific când eram student și după aceea, dar a fost și omul cu care am colaborat, așa cum a spus și dânsul, și cu care sper să colaborez și în viitor, la fel, omul care are o tragere de inimă pentru această facultate extraordinar de mare. Chiar într-o glumă îi sugeram profesorului Ierenici să cumpere câteva grame de aur și să facă câteva verighete în interiorul căruia să spună Facultatea de Geografie. Pentru că sunt oameni care s-au căsătorit cu Facultatea de Geografie, iar profesorul Ierenici este unul dintre ei, în sensul cel mai frumos, și anume acela că își dedică întreaga ființă acestei instituții. Sunt sigur că va rămâne în panoplia marilor geografi români și, de asemenea, sunt sigur că va rămâne același profesor și același om pe care îl cunosc eu și îl asigur de întreaga mea colaborare și pe viitor. Titlul nu schimbă nimic. Costache Silviu este același, mai șergalnic, mai puturos, dar va fi același om pe care, în momentele adevărate, puteți să-l bazați, la fel ca și șeful de cadru. Vreau să mulțumesc domnului profesor Silviu Neguț, care, într-adevăr, țin minte și acum în sala Conea, în perioada în care am făcut masterul, a fost pentru mine așa ca o persoană care mă atrăgea, pentru că dânsul, știți cu toții, are preocupări foarte puternice în domeniul geopolitic. Profesorul Neguț este o personalitate în acest domeniu. Dânsul este și un colaborator de-al nostru și un membru fondator al Asociației de Geopolitică. Este omul care duce geografia în interiorul ASE-ului și care se bate pentru geografie în ASE. Mai mult decât atâta, profesorul Neguț, de care mă leagă și o afiliație de prenume, lucru care mi face practic și mai drag, este întotdeauna omul la care te poți duce, poți discuta, poți vorbi și este un om extrem de jovial, deși este totuși un profesor universitar de marcă, un om deosebit, care ar putea, dacă ar vrea, să impună o anumită distanță față de cei mai mici, așa cum sunt eu. Întotdeauna am regăsit în profesorul Neguț acel om deosebit, acel profesor care este alături de generația tânără, este alături de studenți, nu numai la ASE, ci și la Universitatea din București. Domnule profesor, vă mulțumesc mult tot și vă voi urma sfaturile pe care mi le-ați dat, dacă vă aduceți aminte, în 1996, la un curs la master în sala Conea. Trebuie de asemenea să mulțumesc domnului profesor Radu Vergati, un istoric de seamă al perioadei actuale, un om cu o vastă cultură, un erudit în ceea ce privește pregătirea sa nu numai profesională, ci și umană.
Nu-l cunosc de mult timp pe domnul profesor Lărgati. N-am avut această plăcere, deși, domnule profesor, sper ca pe viitor să păstrăm această colaborare și această prietenie care a început să se întâlnită din punct de vedere științific între noi. Domnul profesor Lărgati, în câteva discuții pe care le-am avut cu dânsul, emană o radiație intelectuală deosebită. Este un adevărat aristocrat al științelor, dar și al comportamentului. Dânsul este o persoană, așa cum, sincer să fiu, mi-ar place și mie să ajung peste câțiva ani sau peste câțiva zeci de ani. Faptul că domnul profesor a avut anumite sugestii în legătură cu titlul este un lucru absolut de înțeles și este un lucru extrem de pozitiv. Voi încerca să țin cont de sugestiile dumneavoastră, voi încerca chiar să măresc notele bibliografice și să parcurg materialele pe care le-ați semnalat. Domnul profesor a avut amabilitatea să-mi pună la dispoziție câteva lucrări personale, inclusiv exemplare din revista de sociologie istorică, și voi ține cont de ele, voi încerca să modific titulatura tezei în momentul în care o voi publica. Este extrem de benefic faptul că geografii găsesc atâta înțelegere la istorici și că istoricii colaborează atât de bine cu geografii. De fapt, geografia și istoria sunt de fapt două surori siameze care tocmai au fost despărțite în urma unei operații poate nu chiar atât de inspirate. Geografia trebuie să meargă împreună cu istoria, cu demografia istorică și istoria trebuie să meargă ca și concepție, nu ca instituții, alături una de cealaltă. Pentru că nu se poate face geografie făcând abstracție de istorie, dar nici istorie făcând abstracție de geografie. Domnule profesor, vă mulțumesc foarte mult. Vine partea cea mai grea, pentru că probabil sunt peste 100 și ceva de oameni. Sunt oameni aici care au fost alături de mine de la bun început, nu numai de la începuturile mele universitare, cât și de la începuturile alegerii temei respective. Nu pot să nu menționez aici și ar fi o nedreptate cruntă dacă nu aș menționa numele doamnei profesoare în limba Cândea, doamna Prodecan, care a fost în următoarea mea de licență, în următoarea tezei de licență, și care este adevărata vinovată pentru că ceea ce s-a întâmplat astăzi s-a întâmplat. Dacă doamna profesoară Cândea nu ar fi insistat în anul 1994 ca eu să mă implic în această direcție, poate astăzi aș fi făcut altceva. Doamna profesoară trebuie să-și asume meritele pe care eu astăzi nu mi le însușesc și domnia sa este adevărata persoană care trebuie să își însușească aceste merite. Este și prezența dânsei, este alegerea dânsei și pentru treaba aceasta îi voi purta o nețărmurită apreciere până în ultima zi. Poate și datorită doamnei profesoare Cândea, eu astăzi sunt un proaspăt doctor în geografie. Doamna profesoară, întotdeauna recunoștința mea vește. Sunt foarte mulți oameni cărora ar trebui să le mulțumesc. Mă uit în sală și îmi vine greu să specific nume. Sunt profesori care m-au format, m-au modelat, iar ceea ce sunt eu astăzi, așa cum am mai spus, este rodul acestei modelări. Trebuie să mulțumesc colegilor din catedră și chiar colegilor tineri, pentru că dacă acești colegi tineri nu ar fi preluat o parte din sarcinile mele, eu astăzi n-aș fi putut să termin o astfel de teză atât de laborioasă. Trebuie să mulțumesc tuturor colegilor, tuturor cadrelor didactice din facultatea noastră. Au fost întotdeauna alături de mine. Cred că sunt unul dintre puținii geografi care nu are dușmani sau cel puțin care este apreciat măcar pe față de toată lumea. Sincer să fiu, nu pot să spun un nume, nu pot să mă gândesc la un nume de cadru didactic care ar avea ceva împotriva mea. Demonstrează un element foarte important. Există și trebuie să existe o unitate în geografia românească. Trebuie să existe, de asemenea, o unitate de acțiune și de gândire în geografia românească. Vreau să mulțumesc colegilor invitați, oamenilor care au venit de la Minister, de la Institut, tuturor invitațiilor, domnului Sofer, care a venit din Israel,
domnului Nicolas Dima, care este un bun român și un profesor de geografie deosebit, studenților, colegilor, tuturor participanților, colegilor de la asociație și așa mai departe. Îmi cer iertare dacă am omis pe cineva, însă tuturor le ridic acest minunat moment din viața mea. Vă mulțumesc foarte mult! Treci la ofițerul stării civile. Dacă doriți, aș fi deosebit de fericit dacă am putea ciocni cu pahar de șampanie ca să udăm această perfect de acord. Ce se întâmplă astăzi este o crimă curată la adresa națiunilor. Când am dat mașini în Republica anul nostru se apropia la linia de mașină. Eu merg cu ideea că acele acțiuni procedurale sunt funcționale într-un an se poate ține-se de regulă. Și acum, și pentru importări,